Dreapta 2 nu tăia pod, 80. Atac târziu, dreapta 3 minus minus. În stânga 5 taie. În dreapta 5. În stânga 4 plus. 30. La semn, atenție, dreapta 3 plus. În frână pentru stânga 2 nu tăia. 10. Stânga 6. 50 pe dreapta, vârf de pantă în stânga 4 plus, 20 și dublă atenție dreapta 3 minus minus pe pod, nu tăia, 20. Stânga 5 scurt, 150. Și ai stânga 4 minus minus pe vârf de pantă pe mijloc, pe pod îngust, 30. Stânga 5, 80. Dreapta 3 plus, taie pe nisip, 80. Dreapta 6, 50. Și încă un dreapta 6, 150. Dreapta 5, taie, 50. Pe vârf de pantă pe mijloc, full, 100. Și dubla atenție pe nisip, stânga 4 minus minus, taie, 50. Dreapta 4 scurt pe vârf de pantă, 50. La brad, dreapta 6, 20. Stânga 6, 30. La semn, frână pe dreapta 4 minus minus, în stânga 3 minus minus, ieșire vârf de pantă, full. În dreapta 4, taie. În dreapta 4, taie, 30. Vârf de pantă pe mijloc, full, 50 pe dreapta. Frână pentru stânga 3. Frână pentru stânga 3. 20. La semn, stânga 4 pe nisip, 30. Dreapta 2, plus plus lung. În 20, deschidem 4. 30. Frână, stânga 2 pe pod îngust. Frână, stânga 2 pe pod îngust. 30. Vârf de pantă pe dreapta, 80, ud. Stânga 4 minus, 20 și atenție, stânga 4 minus minus, scurt în dreapta 5. 80 pe frunze și atenție. Da, e înainte. 80 pe frunze, atenție, dreapta 4 minus minus, închide în 3, alunecă. 10. Dreapta 4 minus pe pod îngust, 30. La semn, alunecă pe frânare, frână stânga 1, nu derapa. 50, alunecă. Dreapta 3, opa la 20, stânga 3 minus interior, alunecă în dreapta 3, 20, frână, dreapta 2 nu derapa, dreapta 2 nu derapa, 10, stânga 5, 30 și triplă atenție, stânga 3 minus minus pe pod foarte îngust, scurt în dreapta 3, deschide 5, 30, vârf de pantă pe mijloc full, 50, dreapta 5 scurt, în stânga 4 minus, 150. Pod, vârf de pantă lung, 20. Dreapta 4 minus minus lung, ieșire pod îngust, 30. Stânga 6, 50 îngust. Și stânga 4 minus minus, 50. Dublă atenție, dreapta 4 minus minus, nu tăia. Asta noi, asta e 3 plus plus. Ok. 4 minus minus, nu tăia, 30. Stânga 4 minus scurt pe vârf de pantă, 50. Stânga 5 scurt, 30. La semn, stânga 4 minus minus, 20. Stânga 3 minus minus lung, 30 pe noroi. Stânga 4 cu atenție în dreapta 3, 30 pe pod. Stânga 3 plus ieșire pe pod. În dreapta 4 minus minus, taie, 10. Vârf de pantă full, 10. Stânga 4 pe pod, 150. La semn, stânga 4 plus, 20. Atenție, frână, dreapta 3 minus minus, 20 pe pod îngust. Stânga 3, stânga 3, 20, stânga 4 minus, 20, dreapta 5 taie, 20, stânga 4 taie, 150. Atac târziu, dreapta 4 minus minus, scurt în stânga 6, 10, vârf de pantă, 10, frână, dreapta 3 minus minus pe pod îngust, 20, dreapta 3 minus minus în stânga 3, în dreapta 5 pe pod, 50, stânga 4 plus lung mascat, 100, dreapta 6, în dreapta 6, 150 și atenție, stânga 4 plus, atenție, frână pe noroi, stânga 3 minus pe pod, stânga 3 minus pe pod, în dreapta 5, 50 și atenție, pod îngust, în dreapta 3 minus, 80, dreapta 4 minus minus scurt, 80 și dublă atenție, frână pe stânga 3 plus, pentru dreapta 3 minus pe pod, pentru dreapta 3 minus pe pod, 50.
dreapta 3, lung ieșire pod, 150, ud. La semne, tripla atenție, capcană, stânga 2, stânga 2, 20, dreapta 4, scurt, 20, dreapta 4, minus 10, atenție, stânga 2, nu tăia, 2, nu tăia, în dreapta 3, în stânga 4, taie, 30, pe pod, dreapta 3, minus 20, stânga 4, scurt, alunecă, 30, pe vârf de pantă, stânga 3, minus lung, în stânga 4, scurt pe pod, 50, dreapta 4, minus, scurt în stânga 4, în dreapta 5, 20, dreapta 4 plus, în stânga 6 pe pod, 50 și atenție, dreapta 3, ud, 10, frână pe pod, în dreapta 3, minus, minus, în stânga 3, minus pe pod, 30, dreapta 5, în stânga 5, 20, stânga 5, 30, dreapta 6, 30 pe pod, stânga 5, 150. Și atenție, dreapta 3, minus, minus, îngust, 30. Dreapta 3, 80, la gard, dublă, atenție, frână pe ud, dreapta 2, în stânga 2 minus, în stânga 2 minus, 50. Și ai pe nisip, stânga 3, lung, lung, 50 pe ud, dublă, atenție, atac târziu, dreapta 3, minus, minus, 30, dreapta 3 plus lung, în stânga 6 pe pod, 80, stânga 5 lung, 20, vârf de pantă pe mijloc și 150. Și ai atenție, dreapta 2 plus plus taie, în stânga 5, 30, ok. Stânga 3, în dreapta 5 pe pod, 20 și atenție, stânga 3 pe pod, taie mult, în dreapta 3 plus taie, 10, stânga 3 pe pod, 150 cu poduri. Și ai atenție, stânga 4 cu apă, 50, atac târziu, dreapta 4 minus, 100, stânga 4 plus, 80, dreapta 4 plus, 50, triplă atenție, pod îngust, în dreapta 3 minus, în stânga 5, 50, la semn, dreapta 4 scurt, 20, stânga 3 minus 10, vârf de pantă pe stânga, în dreapta 4 scurt, în stânga 4, 20, dreapta 4 minus minus închide, în stânga 4 plus taie, 30, stânga 4 minus minus scurt, în dreapta 5, 80, stânga 6, în dreapta 6, 50, pe vârf de pantă, dreapta 4 minus lung, 150, dreapta 5, dreapta 5 și 100, da? Dreapta 5, 100, dreapta 4 plus, 50, stânga 6, 80, dreapta 5, 50 și stânga 4 plus taie pe sosire, 30, dreapta 4, stop, 807. Oricum mai câinește ca prin arată. Nu? Mai câinește, da.